sexuală. Viața noastră simplă este chiar banală. Am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste strâmte și pule artificiale. O pulă avea învelișul de cameleon. Așa ceva nu avea nici Gheorghe, nu avea nici Ion. Se vede că la scula asta, cu scoarța noduroasă, și diametrul e gândit de dimensiune groasă. Acum se pune o singură întrebare: dacă e plăcută la utilizare. La descriere nu spune că ar fi senzual să intre în cur la doamna așa un animal. Pe lângă jucării din lumea sexuală, viața noastră simplă este chiar banală. am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste de strâmte și pule artificiale. mă gândesc că e chestiune de probat că duce doamna scula acasă, l-a încercat și vine înapoi peste o săptămână să schimbe pula asta, că nu-i la îndemână. Dar vânzătorul bun convinge pe clientă că pula de cameleon e foarte eficientă, că are el și una acasă și o bagă des în cur, că e plăcut să simți în tine când te pătrunde dur. Pe lângă jucării din lumea sexuală, viața noastră simplă este chiar banală. am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste de strâmte și pule artificiale. și propune doamnei să treacă în magazie și să-i o bage el în cur așa cum știe. Și dacă începe brusc să-i facă vreo senzație, are concomitent ocazia de felație. Așa cameleonul adăpostit în buci poate să nască în gură rânduri de clăbuci, când suge pula printre ustensile și face o bucurie și vânzătorului Vasile. Pe lângă jucării din lumea sexuală, viața noastră simplă este chiar banală. am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste de strâmte și pule artificiale. am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste de strâmte și pule artificiale. Am văzut pe net, pe rafturi virtuale, diverse piste de strâmte și pule artificiale.